Cum prevenim creșterea excesivă în greutate? Iată o întrebare spinoasă și pentru pisici, cum este și pentru oameni, că toți ne dorim să fim normoponderali. Trebuie să urmărim exact, cum am spus, etapele stadialității. Adică nu o să-i dăm unei pisici adulte niciodată hrană de juniori și nu o să-i dăm niciodată unei pisici vârstnice o hrană cu aport caloric mare. De asemenea, pentru a menține o greutate optimă, vom alege hrana potrivită necesarului caloric al pisicii, iar acesta poate să difere semnificativ de la un exemplar la altul. Dacă avem o pisică sterilizată, cu tendință de îngrășare, hrana Sterilized va limita creșterea în greutate și va proteja masa musculară. Dacă pisica are un apetit ridicat și cerșește hrană între mese, putem opta pentru Appetite Control, deoarece creează senzația de sațietate. În cazul pisicilor cu o ușoară tendință de a fi supraponderale, vom alege însă produsele light, deoarece le ajută să piardă în greutate, dar în condițiile în care respectăm cantitatea zilnică de hrană indicată pe ambalaj. Trebuie să verificăm greutatea pisicii prin cântărire și să planificăm vizite regulate la medicul veterinar pentru monitorizarea greutății. Dacă pisica depășește un anume indice și este supraponderală, atunci medicul va recomanda o dietă specială. Excesul ponderal poate fi prevenit și cu ajutorul creșterii interacțiunii a nivelului de activitate fizică de-a lungul orelor de joacă petrecute împreună cu pisica. Hrana trebuie întotdeauna dozată conform recomandărilor de pe ambalaj și cântărită cu ajutorul unui cântar electronic. Cantitatea de crochete trebuie ajustată dacă pisica primește recompense sau hrană umedă pe parcursul zilei, pentru a nu depăși necesarul caloric și a evita luarea în greutate. Dacă recomand suplimentarea hranei cu minerale și cu vitamine? În general nu, pentru că dacă o hrană este balansată și ea conține minerale și vitamine și oligoelemente, este suficient. În general, o hrană de bună calitate asigură atât aportul nutritiv cât complementar și toate vitaminele și mineralele necesare. O nutriție adecvată asigură totul, dar așa niște mici recompense, să fie totuși cu un aport caloric mic, doar pentru atenție, doar să le câștigăm bunăvoința, căci altfel o hrană echilibrată asigură tot necesarul. Atenție însă la cantitatea de recompense. Deoarece pisica este un animal de talie mică, recompensele nu ar trebui să depășească 10% din cantitatea zilnică de hrană pentru a-i menține o greutate optimă. Cea mai sănătoasă opțiune este chiar hrana zilnică, din care putem pune deoparte câteva crochete drept recompensă.